Grădinuța mea, după o ploicică frumoasă, brazii care s-au rofilit, trandafirii care au crescut. Superb! Sorela, îți place? Ce spui, Sorela, grădinuța mea? Facem întrecere. Uitați-vă cum cresc. Și aici încă un trandafir foarte, foarte plin. Sunt extra plini trandafirii. Extra plini. Veți vedea încă o floare foarte frumoasă. Dar o am aici ascunsă. Acum înflorește. Uitați-vă aici ce fain face. O mulțime de flori. Și aici un alt trandafir foarte frumos. Frumos, a venit o mică ploaie. A schimbat tot aerul și această floare iară care suie și va sui